cum am zis, m-am oprit puțin că s-a dezactivat. Am găsit cărbune și fier. Bă, ce întuneric e aici, hai să facem la lumină. Ceva, nu, fund, o să mai căutăm și altceva mai târziu. O, cuibărișlie, ce fac acolo, frate? Ceva? Dacă găsesc un mouse, cred că fac infart. Cât bune! Cum o să-l iau? O să cam caber. Așa. Hai mă, așa. Așa, uite așa. Ce este? Wow! Dacă eu voi cădea pe aici, să nu fac cacofonie, dacă eu voi cădea, înseamnă că spraf. Wow, cât fier mi-au dat. Am găsit, 10, bun. Fac o armură. Am armură pe mine, n-am. Fier. Da, nu știu de ce am pus. N-am cu ce să sparg. Dispar cu asta. Trebuia să ne ajute. Uai, mamă! A, cât fier! Așa. Așa se face treaba. Ceva fier. Altceva fier. Vai, ce noroc am avea dacă am găsit Dynamite. Hai să spun de aici în jos. Nu mai să. Hai că mă duc tot. Mă duc și sap. De unde am început? La cât am găsit? E bun. Sau nu, eu mă duc, cum să nu mă duc? Aoleu. Aoleu. Ceva? Nu. Așa, nu-i nimic. Dar eu sunt bun. N-am găsit nimic. Urcă. Ar fi trebuit. Nu. Mă duc înapoi. Poate mai am noroc să găsesc ceva. Dacă nu găsesc, este nașpa. Foarte nașpa. Cred că aici, nu? Da. Ba, nu. Am lucrat. Nu trebuie să mă duc. O să sap în sus. Ia, unde este? Haideți, bă, m-am pierdut. Nu, aia e mina aia. Trebuie să pe undeva pe la mijloc. Veni pe aici, da, pe aici. Uite, pe aici. Mă duc până acasă, ferul a făcut lingouri. Să fac lingouri. Da, pe aici. Cred.
S-ar putea să mă fi pierdut. Da. Hai mă, secătuiește, de unde ai venit? Curgi, curgi, am zis, curgi. Bun, hai să... Așa. Hai să vedem de unde curge apa asta. Hai că m-am prins de unde curge. Oh, uite că am dat de sus, uite că am dat ceva. Oh, ce râu sau mare e asta. Unde-s? Hai să-mi caut casa. Oh, uite acolo. Ne-am găsit casa. Puțin lumină. Și pe aici. Hai și pe aici și pe aici. Bun, în episodul acesta nu vom mai face. Așa. Pentru primul episod este bine. Hai, pa, am ieșit.